sunt alături de noi Ionuț Chiriță și Cristi Micu. Doi prieteni de nedespărțit. Bine v-am găsit! Bună, bine v-am găsit, mulțumim! Amândoi polițiști de penitenciar. Bine v-am găsit, bine v-am găsit! Venit, băieți, bine ați venit. Bine v-am găsit! Mamă, deci polițiști de penitenciar. Dar ce mâncați, fraților, acolo? Ce vă dau? Așa nu e vorba de mâncare, e vorba de antrenament. Mult Și în ce antrenament. consta antrenamentul vostru? Sală, mâncare, odihnă și, la final, citire, cultură. Bravo, ce frumos! Ce faceți voi efectiv? Facem parte din structuri speciale Noi restabilim ordinea și liniștea în penitenciar. în penitenciar în conformitate cu reglementările în vigoare. Bun, asta în cazul în care cei care sunt închiși respectă și ei niște reguli. Dar dacă ei nu respectă reguli, voi ce trebuie să faceți? Dacă ei nu respectă regulile, noi trebuie să-i facem să respecte conform reglementărilor. Despre Conform asta e foarte important. Văd că mereu este pusă chestia asta conform reglementărilor. Doar că eu, din ce am văzut, când e o revoltă într-un penitenciar, nu prea se mai ține cont de reglementări, nu din partea voastră, ci din partea lor. Adică ei sunt super violenți. Până și în haosul dintr-o revoltă există o ordine. Există o ordine, da? Sunt proceduri foarte bine stabilite, care trebuie respectate și ne ghidăm numai după acelea. E o meserie riscantă. E foarte riscantă, nu e o meserie pe care poate să facă oricine. E adevărat. Însă, dacă apuci și îți place foarte mult ce faci, este extraordinară. Voi sunteți doar colegi sau sunteți, are cineva vreo funcție mai înaltă dintre voi doi? El are funcția mai înaltă, suntem și E colegi. și mai înalt un pic. E și puțin mai puțin înalt. peste. Puțin peste. Puțin, o Ce treaptă grad? în Ce sus. ești tu și ce... Nu, avem același grad, dar funcția bate din grad. formațiunea din care facem parte, eu sunt șeful formației respective. Și eu trebuie să mă supun, știi? Am înțeles. Mamă, ce greu trebuie să fie de asta, fratele tău, ce se supui, zice, sergent sau ce ești tu? Era de la munte și la mare cu sergente. Da. S-a schimbat. Ce e acum? Nu suntem agenți de penitenciare. Agenți. Agente la modul general și așa suntem, pe grade avem alte grade. Putem să Ce spunem? grade, da? 40 40 de grade și 39. De 38. ce-i secret așa câte 38. ce grade? Nu, suntem agent șef. Adică important, nu? Ce e peste voi? Agent șef principal este ultimul. Noi suntem penultimul. E o evoluție foarte bună. Avem multă experiență. Părem noi așa bine, dar nu... Dar nu e avem- chiar așa. Foarte tare, da. Cum erați voi la școală? Ma. Cum erați la școală? Mamă, am atins un punct sensibil. Școala a fost de mult. De mult, Da. știu. Da. Uite-mă. Uite ce 95. drăguț, copii drăguț. Uite, tu erai Deci de nu 8 cred. martie în 1995. Cred că eram în clasa a doua. Erai un elev cu minte? Da. Aproximativ, nu? Am fost ok. Iar cu tine avem acolo o poză foarte frumoasă. Mai știi câți ani aveai? Clasa a 3-a, 4-a pe acolo. Tu cum erai la școală? Când eram mic învățam. La școală ce materii preferate aveți? Desenul. Educație fizică. E clar, Și mai bine vă educație invitam fizică. la pictură. Da. Da, contra la aparențelor îmi plăcea foarte mult O desenul. emisiune cu pictură n-avem. Nu avem. Deci am cam îmbulibășit-o. Mi-a plăcut și tu și ce știi? Sport? Educație fizică. Sport, educație fizică. Asta pot să spun că mi-a plăcut și mie foarte mult. Sport avem, dar avem o întrebare. Dar ce facem cu restul de 9? Cu restul de nou, Ne descurcăm. cred că o să răspundem corect la restul de nou. Bun. Sunteți căsătoriți? Dar într-un fel cu jobul, Eu sunt Tu ești căsătorit? da. Ai copilași? Am și 2 copii. Să-ți trăiască, Doamne nu și ajută. necăsătorit. Și tu ești necăsătorit? Necăsătorit, am 2 fetițe Să-ți trăiască și și o tu. iubită Doamne. care mă așteaptă acasă. Bravo. Ați venit singur sau ați venit însoțiți astăzi? Am venit cu fata mea și cu părinții mei. Ia să vedem unde sunt. Ia uite ce frumos acolo în spate. Bună seara. Cum o cheamă pe fetița ta? Andrei Isabel. Bine ai venit. Spune și mie cu cine faci temele acasă. De obicei le fac singură, numai că atunci când nu știu la o materie, mă ajută tatăl meu. Ia, bravo! Bravo! Doamne, spuneți-mi și mie, cum ați reacționat când ați aflat că băiatul dumneavoastră vrea să facă polițist de penitenciar? Cumva eu l-am împins de la spate. Nu cred! Ba da. O mamă ar fi spus, nu mamă, că e periculos. Stai mama acasă. Dar de ce l-ați împins de la spate? De ce? Pentru că și mie la timpul meu mi-ar fi plăcut să fac asta, dar pentru că nu eram foarte înaltă, la momentul acela se cerea o înălțime anume, eu am avut 1,58 m. Ați vrut să fiți polițist de penitenciar? Am vrut să fiu polițist în general. Polițist în general? Da. Ce mamă curajoasă ai. Bineînțeles. Să-i țineți pumnii, să fim alături de el acolo, să-l susținem. Baftă. Doamne ajută! Mulțumim foarte mult! O să vă prezint copilașii mei, copii foarte deștepți, așa că vă puteți baza pe ei. Uite, l-avem acolo pe Andrei.
El practică Aikido și este pasionat de programare. Tudor, el ar vrea să devină broker și este expert în fotbal. Mergem către Tomiță, care ar vrea să fie actor și luptă pentru drepturile animalelor. Anastasia, care și-ar dori să fie președintele României. Președintele României? Președintele României, Extraordinar. da. Și Bianca, care ar vrea să fie arhitect. Așa că avem niște copii extraordinari și un panou cu materii. Înainte de a vă alege materia, o să vă rog să alegeți și un copilaș. Pe Bianca. O luăm pe Bianca alături de noi. Bine ai venit, Bianca, frumoasă, veselă și foarte deșteaptă. Bun, haideți să alegem prima materie cu care vom începe. Progresiv, clasa 1, matematică. Da. Ați luat-o ușor, așa, la clasa 1 ce e? 1 plus 1, Să sperăm. Să sperăm. Avem și bastonașe la matematică clasa 1, o să vă dăm un La pic bastonașe și de pot să spun că am fost extraordinar. Ei da la bastonașe de ei de noroci. Bun. Acum ne alegem matematică clasa 1. Eva a cumpărat 8 poze cu Pokémon și a plătit cu o bagnotă de 50 de lei. Ce rest a primit știind că un Pokémon costă 6 lei? Nu vă grăbiți, relaxați-vă, respirați, vă sfătuiți. A cumpărat 8 fotografii cu Pokémon, a plătit 6 lei pe fiecare, 8 ori 6, a avut 50 de lei, Da. deci au mai rămas 2 lei. Da, 2 lei. 50 minus 48, 2 lei. Dacă sunteți siguri, atunci o să vă rog să apăsați pe ciupercuță. Aia pasă cu. Pac! S-a apăsat. Deci ascult. Și Da. acum, asta e. Cred că v-au încurcat Pokémon, e. Că erau Pokémon, dacă ce-am poze cu inculpați, mamă ce vă ieșea. Mamă. Din prima. Nici măcar nu mai făceam calculul. Bun, deci pregătiți să vedem răspunsul corect? Da. Eu sunt foarte hotărât. Și eu sunt, că nu mai avem altă variantă. Știi? Asta e, deci... Ai nu zice că nu e adevărat. Răspunsul corect la prima întrebare, cea de 500 de lei, este... Doi lei! Bravo, mă băieți, bravo! Felicitări! Felicitări! Avem 500 de 500. lei. 500 de lei aveți în momentul ăsta. Hai că am început bine. Vreau să vă spun de la început că aveți de făcut o promisiune. În momentul în care greșiți sau decideți să vă retrageți din emisiune, vă uitați acolo și spuneți: eu sunt cu tărică, eu sunt subalternul, Cristi, Ionuț și așa mai departe și nu sunt mai deștept decât un copil de clasa 5-a. Deal? S-a înțeles? Da. Asta când pierdeți, nu acum. Păi voiam Te să pregăteai, tu ai tras aer în piept, ce ai zis? Gata, acum zic. Nu. voiam să spun că poate nu zicem. Da. Păi La să dea asta te-ai Dumnezeu gândit? să... Mamă, ar fi minunat. La asta Dar te-ai dacă gândit? pierdeți, Noi gândul ăsta ziceți, l-avem. da? Da. Promite-mi solemn. Bun. Mergem mai departe, următoarea materie. Cercăm pe istorie clasa 5-a? Da, istorie clasa 5-a. Auzi, v-ați aruncat direct. E sigur. Eu nu dau seama care e șeful dintre voi doi. Eu nu-ți pare că e mai șef un pic. Eu sunt așa mai vocal, știi, și Eu dirigez lucrurile mai din umbră. așa. Istorie clasa a 5-a să fie. Hai să vă țineți acum. Ce inventator german a rămas în istorie pentru contribuția fundamentală în dezvoltarea tiparului cu litere mobile? fii atent cum facem. Eu îți spun că inventatorul german a fost din Germania și pentru contribuția lui informație importantă, să fundamentală, știi. da, Foarte cred că a fost litere. răsplătit atunci la timpul A fost, raportului. a fost. German, tuși, litere. Eu nu știu, Graham Bell ăștia nu au făcut nimic. Nu. Thomas Edison ăștia nici măcar nu au fost. Nu? Nu. Uite, hai să apelăm la o... Apelați la o variantă salvatoare? Da, Trage cu ochiul. trage cu ochiul, nu? Da. Gata, Tragem cu hotărât. ochiul? Da. Hai să tragem cu ochiul, vă rog să bifați acolo, Doi. să blocați această decizie. Bun, în acest moment vom vedea răspunsul Biancăi. Am încredere în Bianca. Gutenberg. Da. Nu știam, am auzit de el. Ne-a invitat toată la o cafea. Și Gutenberg. Din ce țară era? Din... Din Germania. Gutenberg, iar noi acum trebuie să vedem dacă ceea ce a răspuns Bianca este corect, pentru că vedem răspunsul corect pentru întrebarea de 1000 de lei. Nu, că știam de el, dar... Știa, nu? Hai să vedem răspunsul corect la întrebarea de 1000 de lei. știam, dar ne păstrăm pentru final. Gutenberg! Bravo! Yes! Mulțumim! Gutenberg va salva Bianca de nu v-ați văzut. Doamne!
Științe naturii. Științele clasa a naturii, clasa a 3-a. treia. Da. Adevărat sau fals? Temperatura de afară se poate calcula aproximativ în funcție de frecvența sunetelor scoase de greieri. Se poate calcula aproximativ în funcție de frecvența. Adică dacă Temperatura de afară se poate calcula Anastasia a răspuns, să aproximativ. știi. Greierii cântă seara când e răcoare. exact, cântă seara când e răcoare, cântă și toamna când, la fel când e răcoare. Dar să se Vara nu calculeze. cântă. Hai n-ai de greier, Aproximativ. vara E cald rău. muți. Vara. Frecvența sunetelor Vara când ieși scoase afară. de greieri. Păi seara, da, mai cântă și seara. Dar stăteam să mă gândesc dacă frecvența lor poate calcula o temperatură. Adică cât de repede, cât de rapid, nu? Bănuiesc că asta În înseamnă. funcție de Frecvența sunetul care îl scot, cât de puternic este, sau cât de des. frecvența, da. Ar avea o logică, poate, Da, o pentru logică că ar de putea avea, mult, când nu existau uneltele de... Păi și cum vă măsărau frecvența de mult dacă nu existau? Păi nu, mă gândesc că oamenii, ținând Da. cont că nu aveau unelte și auzeau grei, își dau seama dacă e mai răcoare afară, dacă e mai frig, dacă e mai cald. Dar ideea e în felul următor, că iarna nu sunt greieri. Adică asta s-ar putea calcula decât vara și toamna. Iarna nu sunt greieri. Nici primăvara n-am auzit greieri. Fals. Fals? Da, răspuns corect. Blocați răspunsul, vă rog, dacă asta credeți. Fals. Haideți să vedem răspunsul corect la această întrebare pentru 5.000 de lei. Ați răspuns greșit. Este adevărat. Te poți ghida după greieri. Și cu cât criurile astea, sunetele pe care le scoate greierele sunt mai dese, cu atât este mai cald. Am înțeles. Singura Da, variantă știu. care a merge mai departe este ca Anastasia să fi răspuns corect. Haideți să vedem răspunsul Anastasiei. Adevărat! Mamă, ce frumos! Noi eram convins. Mulțumim. Bravo, mă, băieți! Ați adus niște copii extraordinari! Cât de rău îmi pare! Adică ai spus, băi, te influența, chiar și tu ai spus, Da. Cristi, și te-ai sucit în ultima secundă. Am avut noroc. Ați avut noroc mare de tot. Pot să-mi spun ceva? Te rog, Gradele se calculau în funcție de câte criuri multe erau criuri. pe 40 de secunde, le adunai cu 7 și după aceea îți dădeau gradele sau temperatura. iată calculul. Are o logică acum. Are o logică, da. Are, da. Anastasia, îți mulțumim. Și eu mulțumesc. Bravo! În momentul acesta avem 5.000 de lei. Și mai avem doi copilași care ne Și pot pe Andrei? ajuta, Toma și Andrei. Îl luăm pe Andrei, uite. Andrei. Hai, Andrei, îți vino. Mulțumesc de alegere. Haideți să ne alegem o materie. Sport. Sport? Da. Sport. Nu, ce surpriză avem. Ce oraș este alături de Londra, una dintre cele două capitale ale lumii, care până în acest moment au găzduit 3 ediții ale Jocurilor Olimpice de vară? Paris sau Berlin. Berlinul știu că a găzduit ediții Olimpiada foarte mult timp. Paris este și acum. Alegem copiază? Ca să nu... Nu avem nimic sigur. Nu. Avem decât bănuieli. Da, Mergem pe copiază? da. Copiem. Vă rog să Copiază. blocați această decizie. Este ultima variantă ajutătoare. Haideți să vedem răspunsul corect la această întrebare. Întrebare pentru 7.500 de lei. Paris! Paris! Și ai zis-o, mă. Da. Dacă Andrei a răspuns corect, v-a salvat și mergem mai departe către următoarea întrebare pentru 10.000 de lei. Haideți să vedem răspunsul lui Andrei. Paris. Nu eram sigur. Paris! Bravo, măi, Andrei, mă, bravo! Bravo, felicitări! Andrei, îți mulțumim foarte mult! Vă cerem.
Ne-ai salvat, mulțumim. Mulțumesc de alegere, Mulțumim eu. frumos. Deci, Parisul a fost anul acesta, da, 2024. A fost acum fix 100 de ani, 1924 și în 1900. Berlin a fost în 1936. Bun, în momentul acesta țin să vă spun, nu mai aveți absolut niciun ajutor, copiii nu vor mai putea veni aici, dar suntem noi 3 și bineînțeles încă 3 materii din care putem alege. Ce zici tu? Hai. Educație civică? Educație civică, clasa 4. Educație civică clasa a 4-a să fie. Cum se numește totalitatea membrilor unui grup etnic aflat în afara granițelor țării de origine? Minoritate. Nu? Grup etnic. Etnic. Minoritățile. Minoritate. Imigranții. Se numește în totalitate. Imigranții nu sunt grup Un grup etnic. etnic. Imigranți pot să fie oricine. Da. Un grup etnic. Ce știm noi? Că nu știm nimic sigur. Propus să ne retragem dacă nu știm ceva sigur. Da. Hotărâm să ne retragem? Da. Vă retrageți? Da. Amândoi. Amândoi? Apăsați Ne butonul. retragem. Bun, bravo! Felicitări! O decizie bărbătească. Ne arăți răspunsul? Da, vreau să vedem răspunsul curioși. corect la această întrebare. Sunteți curioși tare, nu? Da. Ia să vedem. O să vedeți voi. Diaspora. Da, diaspora, Diaspora atât de folosită în ultimii ani. Provine din limba greacă și înseamnă dispersie sau răspândire. Deci am luat decizia bună. Vreau să vă spun un lucru. Voi ați demonstrat că în poliția română sunt și băieți deștepți, băieți care chiar dacă au mușchi sau se luptă, pe lângă asta au și carte. Cred eu că asta e cel mai important lucru pe care voi l-ați demonstrat în seara asta și vă felicit pentru asta. Bravo băieți, bravo! Aveți 7500 pentru familiile voastre. Nu rămâne decât să vă țineți de promisiune, pentru că de asta este să vă prezentați acolo și să spuneți că nu suntem mai deștepți decât un copil de clasa a 5-a. Numele meu este Ionuț Numele meu este Cristi. și nu suntem mai deștepți decât un copil de clasa 5-a. Eu zic că sunteți mai deștepți, dar astăzi au fost întrebări care poate ne-au pus un pic în încurcătură. Ați fost o prezență minunată în această emisiune, vă felicit și să dea Dumnezeu să o țineți bine așa, să nu aveți incidente și probleme și să apărați până la urmă cetățenii corecți. Mulțumim, Doamne ajută! Noi continuăm, dragi